Hei, salut și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe canal. Astăzi o să fac ceva puțin mai diferit, deoarece o să fac un truc cu cărți. Mai exact, un truc cu 8 cărți și una de inimă neagră. Dar înainte de asta aș vrea să vă arăt că aceste cărți sunt diferite. Și pe spate sunt diferite, da? Toate. Da. Și pe spate. Și pe față sunt diferite toate. Și pe față sunt diferite toate, da? Sunt toate diferite, uitați. Bun. Iar acum o să caut eu prin pachet asul de inimă neagră. Care cred că l-am văzut. Asul de inimă neagră, așa. Iar acum o să iau 8 cărți diferite și o să le pun așa ca să vedeți că sunt diferite. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De cărțile astea nu mai am nevoie. Le pun deoparte. Și sunt 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun. Sunt total diferite, n-am niciuna, azi nicio dublură pe aici, nimic, sunt total diferite cărțile, 6 aici. Bun. Iar acum ce o să fac? O să le pun aici, o să le întorc, o să pun asul aici și o să fac așa. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 4. Și o să iau așa. De aici pun aici, de aici pun aici. Iar acum o să fac așa. Să zicem un nume. Ce nume? Să zicem că o să punem numele A, L, I, N, P, L, A, C, E, M, A, G, I, A, adică magia. Bun. Iar acum o să facem așa. 1, 2, 1, 2, 3, nu vă împreunați. 1, 2, 3, 4. Iar acum o să iau de aici, o să pun aici și aici. Acum ce o să fac eu? Dar trebuie să pun telefonul cumva aici. Ce o să fac eu acum? Dar trebuie să pun telefonul cumva aici. Este să fac asta. Pun o carte așa, una jos, una sub, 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 una jos. Iar acum a rămas decât o carte la mine în mână. Și cum ar fi să fie fix asul de inimă neagră? Poate unii dintre voi nu o să credeți sau o să spuneți ca mine că e asul de inimă neagră, dar eu știu cu siguranță că aici e fix asul de inimă neagră, fix cartea aleasă. Iar aici sunt cărți diferite, n-am nicio dublură, nimic, sunt cărți total diferite, n-am nicio dublură, nimic. Iar aici e asul care mi-a rămas în mână. Acest truc este un truc imitor și puteți să faceți și la spectatori acest truc. Puteți să faceți să fie mai interesant dându-i spectatorului cărți de mână și spunându-i ce trebuie să facă cu ele ca să facă ce am făcut și eu și dumneavoastră și ce o să faceți dumneavoastră cu ele și să iasă trucul, să rămână numai asul în mână, cum
Mi-a rămas mie și cum o să vă rămână dumneavoastră dacă o să încercați să faceți trucul. Nu e greu de învățat acest truc, dar trebuie exersat mult. Bun. Acum să vă spun că asta a fost cu acest truc. Noi o să ne revedem data viitoare. Multă sănătate, la revedere!